Continuăm cu alte subiecte. Drapelul de stat al Republicii Moldova împlinește astăzi 33 de ani cu acest prilej. În fața sediului guvernului a avut loc o ceremonie festivă la care a participat conducerea de vârf a țării. Șefa statului Maia Sandu a menționat în discursul său că în 2023 putem purta drapelul cu mândrie și nestingheriți oricând și oriunde am fi. În discursul său, Sandu a menționat că drapelul este simbolul cu care ne-am dobândit independența, libertatea și suveranitatea. Acum 3 decenii, când poporul nostru lupta pentru redobândirea identității naționale, tricolorul era un veritabil simbol al curajului, al demnității, al libertății și viitorului nostru. Astăzi, sub acest drapel, este dusă faima țării noastre în toată lumea. În 2023 putem purta drapelul cu mândrie și nestingheriți, oricând și oriunde am fi. Drapelul ne aduce fiecăruia aminte de unitate. Moldova este suverană, independentă și indivizibilă. Indiferent de culoarea politică, acum, mai mult ca niciodată, trebuie să fim uniți sub culorile tricolorului. Să muncim împreună, cot la cot, pentru a construi Moldova prosperă, sigură și europeană. De ziua drapelului de stat al Republicii Moldova, președintele Parlamentului Igor Grosu a transmis un mesaj din plenul legislativului. Sub acest drapel, moldovenii s-au unit ca să-și ceară dreptul la limbă, la istorie și la independență. Este unul dintre primele simboluri ale Moldovei independente, care a fost adoptat încă în perioada URSS. Drapelul ne aduce fiecăruia aminte de unitate. Și anul 2023 este anul în care trebuie să ne unim pentru parcursul nostru european. Pentru prima dată, drapelul a fost arborat pe cupola Parlamentului de regretatul deputat Gheorghe Ghimpu în 27 aprilie 1990. 20 de ani mai târziu, legislativul a declarat această dată drept ziua drapelului de stat. La sfârșitul anilor 80 ai secolului trecut, tricolorul a devenit simbol al renașterii naționale. Drapelele tricolore au fost purtate la mitingurile Frontului Popular din Moldova, dar și la marile adunări naționale. Albastrul de pe drapel semnifică speranța și stabilitatea, galbenul este simbolul valorii materiale și spirituale, iar roșu reprezintă focul veșnic și sângele vărsat în numele libertății.